Salut și bine găsit la un nou episod pe acest canal. Știu că este primul episod pe care îl postez pe acest canal, dar astăzi vreau să vă arăt cum putem vedea dacă unele aplicații ne pot spiona telefonul sau ne pot spiona pe noi. V-ați întrebat dacă unele aplicații ne pot spiona pe noi? Astăzi veți afla. Cum vedeți aici, avem tutorial cum să facem parcursul tot. Aici spune, prima dată spune, intrăm în magazin Play, căutăm Access Dots, instalăm aplicația, intrăm pe aplicație, bifăm la Access Dots, după intrăm la servicii instalate, apăsăm pe Access Dots și dăm permiteți. Ne întoarcem la aplicație, apăsăm la setări și acolo ne va explica ce înseamnă butonul verde. Înseamnă că camera este aprinsă. Când camera este aprinsă, o să apară în colțul din dreapta sus, și butonul portocaliu când microfonul este deschis. Intrăm la cameră și vom vedea că în colțul din dreapta sus va apărea un buton verde. Asta înseamnă că camera este aprinsă. Când dăm să filmăm cu ceva, înseamnă că și microfonul este aprins. Asta înseamnă că va apărea cu portocaliu. După ce ieșim din cameră, vom vedea că butoanele din dreapta sus vor dispărea. Această aplicație o poți folosi la orice aplicație dacă doriți să vedeți cum vă spionează. Mulțumesc! Cum vedeți aici, prima dată trebuie să intrăm pe magazin Play. Revenim. Bun, și accesăm Access Dots. Așteptăm puțin. Când vă arăt toată această aplicație, dați instalează această aplicație. Access Dots Android 12, iOS 14, Privacy Indicators. Acesta e. Când se instalează aplicația, așteptăm puțin să se instaleze. Cum vedeți, s-a instalat. Bun. Acum, cum vedeți, spune intrăm pe aplicație, bifăm la Access Dots, după intrăm la servicii instalate, apăsăm pe Access Dots și dăm permiteți. Bun. Deci intrăm pe aplicație. Bun. Apăsăm pe acest buton. Și acum dăm la servicii descărcate, Access Dots, accesibilitate. Subconștient. Cum vedeți, ne-a apărut un colțul din dreapta sus. Și acum, urmăm următorul pas. Acum spune, ne întoarcem la aplicație, apăsăm la setări și acolo ne va explica ce înseamnă butonul verde, înseamnă că camera este aprinsă, și butonul portocaliu când microfonul este deschis. Asta vedem. Am intrat pe aplicație, apăsăm pe această setare și uite, cum vedeți, spune camera Access Dot cu verde și microfon Access Dot cu portocaliu. Deci este adevărat. Vedeți? Aici aveți mai multe setări, locații, asta nu am dat așa, am dat din greșeală, și custom, cum vreți, mărimea, etc. Continuăm. Acum spune să intrăm la cameră și vom vedea că în colțul din dreapta sus va apărea un buton verde. Asta înseamnă că camera este aprinsă. Când dăm să filmăm ceva, înseamnă că microfonul este aprins. Asta înseamnă că va apărea cu portocaliu. Adică noi, de exemplu, acum filmăm, așa că o să ne apară și butonul de portocaliu, colțul din dreapta, pentru că se aude și microfonul nostru, da? Acum intrăm la cameră să vedem. Cum vedeți, în colțul din dreapta sus ne-a apărut o bulină verde. Acum, dacă aprindem și microfonul, o să vedem ce se întâmplă. Adică dăm. Stați puțin, dăm aici la video. Și acum trebuie să ne apară. Ia să puțin. Bun. Continuăm. Acum spune că după ce ieșim din cameră vom vedea că butoanele din dreapta sus vor dispărea. Nu prea adevărat, pentru că mie în colțul din dreapta mi apare butonul portocaliu. Asta înseamnă că se aude microfonul. Cum ar fi că noi acum filmăm și de-aia se aude microfonul, că da. Și acum ultimul pas. Această aplicație o poți folosi la orice aplicație, dacă doriți să vedeți cum vă spionează. Așa că eu v-am ajutat să vedeți dacă unele aplicații vă pot spiona. Sper că v-a fost de folos acest videoclip. Eu sunt începător pe acest canal, cum vedeți, primul videoclip.
Dacă vă place această serie, să facem tutoriale despre alte chestii, puteți să scrieți în secțiunea de comentarii și noi ne revedem data viitoare. Bye bye!